Primul automobil aerodinamic a fost inventat de românul Aurel Persu. Brevetul a fost obținut în anul 1924 în Germania. Automobilul imita forma unei picături de apă și avea un coeficient aerodinamic incredibil de 0,22. Pentru o comparație, vă spun că Tesla modelul S are un coeficient aerodinamic de 0,24. A fost și prima mașină cu roțile poziționate în interiorul caroseriei. Mașina Persu poate fi văzută la Muzeul Tehnic Dimitrie Leonida din București. Motorul cu reacție fără elice a fost inventat de românul Henri Coandă. Invenția a fost prezentată la Salonul Internațional Aeronautic de la Paris din 1910, sub denumirea de Coandă 1910. Românul Anastase Dragomir este vinovat pentru inventarea scaunului catapultor. În 1930, acesta a obținut brevetul pentru cabina catapultabilă. El a fost ajutat de un alt inventator român, Tănase Dobrescu. Doctorul Leon Dănăilă deține recordul pentru cele mai multe operații pe creier, 40.200. El este cunoscut și ca sculptorul creierelor. Un român a redefinit arta. Este vorba de Constantin Brâncuș. Sculptorul român a fost nevoit să dea în judecată SUA pentru că nu îi recunoștea sculpturile ca fiind artă, vameșii americani notându-le la intrarea lui Brâncuș în SUA ca fiind obiecte de bucătărie. După un lung proces la care sculptorul modernist nici nu s-a prezentat, fiind reprezentat de avocat, acesta a câștigat. Piesa pusă în discuție în acel proces a fost una din seria Păsărilor măiastre, mai exact Pasăre în spațiu. Judecătorii americani voiau să li se demonstreze ca în fața lor o pasăre, însă avocatul lui Brâncuș le-a demonstrat ca în față artă. Astăzi, lucrarea este evaluată la 20 de milioane de dolari. Lacul Ursu din stațiunea Sovata este cel mai sărat lac din lume, cunoscut și ca Marea Moartă din inima României. Este cel mai mare lac helioterm, ceea ce înseamnă că lacul este încălzit direct de la soare. Tipul acesta de lac are la suprafață apă dulce, ceea ce permite razelor soarelui să pătrundă, căldura acumulându-se în apa sărată. Vara are o temperatură de 29 de grade Celsius la suprafață și 41 de grade la adâncimea de 1,5 metri. În același timp, este singurul lac a cărei date de formare se cunoaște cu exactitate. Conform istoricului Ioșa Andraș, s-a stabilit că lacul Ursu s-a format în anul 1875, pe data de 27 mai, la ora 11. Acesta s-a format pe locul unei pășuni pe care treceau două pârâiașe ce dispăreau într-o gaură săpată în muntele de sare. Se pare că în urma unei ploi torențiale, apele au purtat fân și alte resturi vegetale în găurile pârâiașelor, obturându-le. Așadar s-a ajuns la un lac cu o adâncime de aproximativ 18 metri, format pe 27 mai 1875 la ora 11. Dacă vizitezi capitala și folosești metroul, la stația Politehnica aruncă un ochi pe unde mergi. O să pășești pe fosile vechi de 80 de milioane de ani. Satul Sălacea din județul Suceava se mândrește cu cel mai mare număr de pivnițe. În sat există 970 de case și 1000 de pivnițe. Interesant este faptul că ele nu se află sub casele proprietarilor, ci au străzi speciale în care se regăsesc numai și numai pivnițe. Cele mai vechi datează din anul 1803, iar produsul principal căruia îi erau adresate era vinul. Primul oraș iluminat electric din Europa a fost Timișoara. Au fost aprinse 731 de lămpi electrice pe o distanță de 59 de kilometri. Se întâmpla în anul 1884. De asemenea, Timișoara a fost primul oraș european care a introdus tramvaiele trase de cai în anul 1869. Prima rafinărie industrială din lume a fost cea din Ploiești, înființată în 1856. Așadar, orașul vecin, adică Bucureștiul, a devenit primul oraș din lume iluminat cu ajutorul lămpilor cu petrol lampant. Se întâmpla în iarna anului 1857.
În România puteți vizita cea mai veche cetate din lume locuită neîncetat. Este vorba de cetatea Sighișoara, construită în secolul XII de coloniștii sași. În Sighișoara puteți vizita și locul în care s-a născut renumitul Vlad Țepeș. Comuna Ciocănești din Bucovina este satul în care ești obligat să îți pictezi casa. Tradiția a pornit în anul 1950 la inițiativa primarului de atunci, Tomo Iagă, care era un meșter popular. Trecem în sfera sportului și o să vă spun despre primul sportiv din istorie care a atins pragul de $1.000.000 câștiguri. Este vorba de românul Ilie Năstase. Tot el a fost și primul număr 1 mondial din istorie. Ilie Năstase este și primul sportiv care a semnat cu firma de încălțăminte sportivă Nike. Nadia Comăneci este gimnasta care a obținut prima dată în istorie nota de 10 la o olimpiadă. De fapt, în aceeași competiție, adică Olimpiada de la Montreal din 1976, ea a obținut numai puțin de 7 note de 10, deține recordul și pentru cea mai tânără campioană olimpică la individual compus. Cel mai bătrân pom fructifer înregistrat de Academia Internațională a Recordurilor se află în România și are onorabila vârstă de 635 de ani. Acest pom darnic produce pere, iar dacă vreți să gustați o pară din el, îl găsiți în județul Iași, comuna Cioharani. Trebuie doar să întrebați de părul lui Sticea. Cel mai lung poem de dragoste din lume este Luceafărul, scris de Mihai Eminescu. Are 98 de strofe. Tema poemului o reprezintă condiția omului de geniu într-o societate mediocră, incapabilă să îl înțeleagă. Ne spune povestea Cătălinei, o muritoare care visează la luceafărul nemuritor de pe cer, dar care sfârșește prin a se îndrăgosti de Cătălin, un muritor. Un record plin de tristețe îl deține Măriuca, pe nume complet Maria Zaharia. Aceasta este cea mai tânără fată soldat ce a murit în război. Se întâmpla în primul război mondial. Era nepoata lui Moș Zaharia, un bătrân ce refuza să evacueze casa, deși trupele inamice se apropiau și tot satul fusese evacuat. Acesta, împreună cu nepoata lui, Măriuca, au adăpostit soldații români în casa lor. În curte, un nuc era folosit ca punct de observație. Măriuca îi luă locul soldatului căzut care se ocupa de observarea inamicilor. Fetița a ajutat trupele române cu informații despre inamicii ce se apropiau. A murit în luptă la vârsta de numai 12 ani. Corpul ei se află la mausoleul de la Mărășești, cel mai mare mausoleu închinat eroilor primului război mondial din lume. Un român deține recordul și pentru cel mai tânăr luptător în cel de-al doilea război mondial. Pe numele său Marin Lungu, acesta a realizat 30 de misiuni în al doilea război mondial. La 6 ani și 8 luni activa deja pentru armata română, iar la vârsta de 9 ani primea gradul de caporal. După cele 30 de misiuni reușite, a fost capturat de trupele germane în Slovacia. A participat la eliberarea Transilvaniei, Ungariei și Cehoslovaciei. Pentru că era foarte mic, se putea infiltra printre trupele germane. Avea o memorie extraordinară și putea reține foarte bine ce vedea la inamici. Micuț fiind, se ajuta de bețișoare de chibrit și pietricele pentru a ține o evidență corectă a lucrurilor spionate. Cel mai mare parc de distracții subteran din lume se află în România. Îl puteți găsi în Salina Turda, la 112 metri sub pământ. Salina are o vechime de peste 2000 de ani, datând dinaintea perioadei romane. Cam acestea au fost cele 21 de lucruri pe care nu cred că le știai sau poate le știai sau cu siguranță nu le știai pe toate despre România. Mulțumesc pentru vizionare, numai bine până data viitoare. Sau, nu știu, o zi frumoasă.